Este primul interviu pe care îl transmitem în direct din Norvegia, ca să vedeți că în Norvegia încă se poate. Cine vrea, poate. Avem aici, domnul Costea, puțin mai serios, domnule, pentru că suntem filmați și pentru emisiunea România Te Iubesc. Vreau să spun că în cele ce urmează veți afla de la domnul Costea în direct, care este nou sosit în Norvegia. Aici se întâmplă lucruri paranormale, pentru că este Norvegia. Așa face un om după ce lucrează o zi întreagă? Cum vă simțiți în Norvegia? Dacă l-am omorât astăzi. La câteva zile de la sosirea dumneavoastră aici. Da, deci vă dați seama că totul este așa cum v-am spus, în Norvegia încă se poate. Domnul Costea, v-ați găsit un serviciu aici? Își va găsi în curând, pentru că domnul Costea poate, este capabil. Ce calificare aveți dumneavoastră? Are calificarea, domnișoarelor, abțineți-vă, deci nu este pentru dumneavoastră, degeaba căscați guile, că nu... Domnul Costea, se poate, da? Mulțumim pentru timpul acordat. La revedere. Cu aceasta încheiem emisiunea noastră. Rămâne